Am făcut un episod, bună ziua tuturor, am făcut un episod mai devreme și eu, prost fiind, am uitat să filmez. Și în episodul ăla am făcut pereții și casa. Da. Foarte mi-o ciudă. Vreau să vedeți cum l-am făcut. Dar nimic important. Uitați cum se vede pe interior. Am făcut geamurile și pereții. Tot în acel episod. Dar nu cred că e așa important, nu-i așa? Uitați. Uitați ce frumos vede așa. Cred că o să fac. Mai am aici. Vede mult mai frumos așa. Așa. Și stai că nu mai pot să sprintez. Să mănânc cărniță. De te fac tu cărniță? Și o să mai trebuiască așa, din acestea. Numai acestea două. Facem. Mai am 12. De acum o să pun și muzică. Da, o să pun începând de episodul viitor. Vă place? Mie îmi place ideea. Deci o să o fac. Între timp mai fac. Din acestea. Uitați așa. Ce frumos. Bun. Acum luăm acestea. Două. Și cu furnalul. Am luat furnalul? N-am luat, mă gândeam că-s prea plin și nu mai... Bun. Aici va fi o camera chesturi. Camera cu chesturi. Și voi pune pe partea asta, așa, într-un gol sus. Așa. Mult mai bine. Voi mai face niște un crafting table între timp că e mijlocul. Voi pune un pic pauză. Bine, m-am regăsit, am pus decât chesturile acestea. Chesturi, doamne, cu fere. Mai facem încă două chesturi. Aici. Doar cât mi-am depozit, acum doar cât îmi depozit lucrurile care n-am nevoie. Am nevoie, piele, n-am nevoie. Dirt. Mai sunt un pic de cărbune, pene,
pocei. Am rămas doar cu ce aveam nevoie. Să fac o noapte, hai să ne culcăm. Da, știu, jos am pus... Nu stau în cealaltă, am uitat cum se numește. Mă rog. Așa, mi-am lăsat tot ce n-aveam nevoie. Știi ce fac cu asta? Îl pun în chest, că oricum s-a dus. Ce pun vreo 3 că nu mai am mâncare. Aerul nu m-am pus. Așa. Bă, era înălțăm la mine. Poate am nevoie, poate. Și aici aștept să îmi iau mâncare. 3 bucăți, perfect. Nu vreau mai mult. După voi lua mâncare, că nu prea mai am viață. Uitați ce vreau să vă arăt. Am plantat astea. Noi cine știe ce, o să le iau acasă. Da, vreau să vă mai zic că o să fac și un adventure map, să-mi ziceți voi mape care vi se par frumoase să le fac sau imposibile, o să vă fac. După cred că o să fac și niște rage-uri, niște jocuri rage sau plugin. Jocul plugin, că știți? Nu este prea popular, de foarte frumos. Na. Hai să ne întoarcem acasă. Uitați ce frumoasă este. Geamurile. Scam ciudate, o să le repar cu mai multe. Am copac. Aici. Ce mai vrei de la viață? Da, trebuie să încep să minez. Acum mă voi duce la minat. Să-mi fac un loc de minat. Loc de minat. Cred că o să fac aici. Nu știu ce chiar aici, dar... Mi-a venit pe moment, pardon. Fac și adventure map, am găsit două mape foarte frumoase, extrem de faine. Uitați, sunt pe Peaceful sau pe... Da. Nu știam dacă eram pe Peaceful sau pe... Asta. Sper să găsesc cât mai repede diamante. Da, așa nu prea este posibil, dar... Poate am norocul ăsta. Așa... Cobor în mina... Minăm. Nu, știu, sună prost. O să ne fac episoade de câte 10 minute. O să pun un pic de pauză până nu găsesc o peșteră. Vreau să vă zic că am mai mers un piculeț și am găsit fer. Luăm fierul, că niciodată nu strică. Ne vom face armură și toate cele. Dar deocamdată stăm bine așa. Nu știu, sunt un pic răgușit. Punem aici. Așa.
Și hai să continuăm. Nu mai pun pauză de la asta. Voi mai mina puțin și voi începe cu cealaltă serie. Cam atâta numai. La revedere tuturor! Acest episod s-a încheiat. Pa, pa!